Corina Matlinski este în legătură directă cu noi. Corina, ce informații de ultimă oră ai? Bună seara, Mihai! Bună seara, doamnelor și domnilor! Deocamdată se fac procedurile în ceea ce îl privește pe Radu Mazăre. A coborât în urmă cu scurt timp din avion și puteți vedea la Antena 3 imagini în exclusivitate cu acest moment. A fost preluat de către o mașină a Poliției de Frontieră. Va ajunge aici, în arestul Poliției de Frontieră, acolo unde va semna mai multe documente. Atât escorta cât și cei de la ANP sunt acum acolo. După aceea va fi preluat de către cei de la penitenciare și va fi dus către penitenciarul Rahova. Rămâne să vedem dacă la acest transfer mai putem cumva să-l filmăm pe Radu Mazăre, să și vorbim eventual cu el. Există o dubă a penitenciarului care îl așteaptă în aceste momente în afara aeroportului. Ce urmează? Ei bine, 21 de zile Radu Mazăre va sta la penitenciarul Rahova în carantină și sub observație. Acolo nu are voie deocamdată să primească vizite, iar ulterior va fi mutat către un alt penitenciar după ce îi se va stabili regimul, cel mai probabil închis, pentru că are o condamnare mare de 9 ani de închisoare cu executare în dosarul plajelor retrocedate din Constanța. Mâine urmează Radu Mazăre însă să ajungă în fața judecătorilor de la instanța supremă, acolo unde trebuie să-i se confirme mandatul de arestare din dosarul Polare. Și mă uit, Mihai, în spatele meu pentru că așteptăm pasagerii din această cursă. A fost o cursă de linie. Radu Mazăre a stat undeva în spate și a putut fi văzut de către pasageri. Rămânem și noi aici să vorbim cu oamenii, să vedem dacă au reușit să schimbe vorbe cu Radu Mazăre. Știm că a fost păzit în tot acest timp de către escorta de 3 polițiști și vom reveni cu detalii și cu imagini și, de asemenea, trebuie să vă spun că l-așteptăm și pe Răducu Mazăre aici, dar și pe corespondentul nostru special care a fost în avion cu Radu Mazăre, Sonia Simionov. Vreau să te felicit pentru aceste imagini pe care le-ai obținut în exclusivitate națională cu momentul în care Radu Mazăre este coborât din avion. Este exclusivitatea ta, o echipă uriașă a lucrat astăzi pentru a obține aceste imagini atât în București, ceea ce, iată, este cazul tău, cât și la Paris, în timpul acestui zbor. Imagini în premieră națională, doamnelor și domnilor, cu Radu Mazăre coborât din avion, în cătușe, urcat în duma poliției, are o condamnare de 9 ani adus din Madagascar, ceea ce părea puțin probabil în momentul în care Radu Mazăre a reușit să fugă în Madagascar. Vă reamintesc, era un moment în care avea control judiciar, însă nu avea interdicție pentru a pleca din țară. A plecat exact pe aceeași rută la Paris și din Paris în Madagascar, sperând că în felul acesta nu va fi extradat niciodată, neexistând un tratat de extradare între România și Madagascar. E bine, lucrul acesta s-a întâmplat în virtutea unor alte acorduri și ceea ce vedem în această seară este rezultatul muncii făcute de Interpol, de fapt punerea în executare a unui mandat de aducere. Ceea ce s-a întâmplat în acest zbor din Madagascar la Paris sunt informații știute pentru cei care au urmărit postul nostru de televiziune astăzi. Radu Mazăre le-a spus polițiștilor că vrea să ceară azil politic la Paris, ceea ce ar putea să fie considerat o inabilitate. Dacă cumva i-a pus în gardă, probabil că aceștia au putut să contracareze acest plan. Ajuns la Paris, cere azil politic, îi se respinge de îndată acest lucru, este ținut într-o celulă de pe aeroportul Charles de Gaulle, adus la această cursă de linie Tarom și iată adus la București.